regăsit la un nou episod de Town Red. Tot jucăm mapa cu barul și închisoarea, deoarece mi se pare mai normal decât hard cum e clubul. Știți? Și aici în închisoare și în bar știu unde sunt toate armele. Și am o tactică, mai ales aici în bar. Hai să vedem, mai trebuie să luăm bătaie, să fim pregătiți. Până când ajungem la a doua putere, aceasta cu cea de sus, o să intrăm aici. Vedeți unde este șeful. Și o să-i spargem bătaia și apoi ne luăm armele. Deci hai să și înainte să începem acest episod, aș vrea să fac încă o să fac o altă promovare, să-i fac o promovare cel mai bun, al doilea cel mai bun prieten al meu, Johnny, în un canal de gaming. Cred că o să fac și episoade de GTA 5, dar nu e gaming pe calculator, ci pe telefon, dar vă asigur că are un canal foarte apreciat. Fac doar. Și acum hai să trecem aici la o să vă las canalul în descriere, cu vi l-am lăsat și pe cel al lui George. Vreau să iau o farfurie. Dai la mine. Bă, voi nu vă dați la mine. Ați înțeles? Ueleu, stai, hai să mergem să luăm ceva de aici. Mi-mi place mult chitara. Bă, tu dai în el. Tu dai în el. Ce mai e pe aici? Hai să luăm tigaia. Ok. Bă! Dis! Poartă! Mă, că nu vă dați ușor. Poartă! Superman Punch! Uite-te la! Care se mai ridică? Te-ai ridicat, mă? Bă, ăsta, bă! Voi nu mă cunoașteți! Aleu! Îi spar fața lui! Au! Vezi, mă, că dai pe lungă! Bă, dar tu ai scaun și tot te bate! Deci știi? Frate, zic Hanu. Da, mea e roșie. Bă, ce față roșie! Ok, hai că mai avem puțin. Vreau să iau... Nu vă băgați în seamă, băieți. Și e important. Luăm mai întâi ranga. Și apoi luăm cuțitul de acolo. L-am găsit și eu. Și cred că l-am arătat. Ueleu, băi, îmi sparcă puțin. Ce serios. E bună ranga. Bă, după ce câte am și salvat. Bă, s-a îndoit ranga. Hai să luăm atunci o bută de biliard. Dă-mi, bă, mă. Nu-l-am omorât, frate. Bă, vină, mă, cu aia. Bă, te pescuiesc. Ok. Și acum vine momentul. Ți-le țin pumnii. Haide. Dai la mine, mă. Dai la mine, mă. Bum. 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 Vedeți pe ăla vrea care are sabia, mă. Pe ăsta vrea să-l omor. Ah! Bagat! Mă omoară! Vine ăla după mine! Nu!
este? Hai, dă-mi! Că vă sparg. Uite, mă, la aici se dă, după ce îmi vede că am eu o sabie. Nu mai prea multă viață. Și dracu, ți-ai blocat cu sabia mea. După hai să luăm și celelalte arme de aici. N-au deschis fraierii și safe-ul, bă. Și era acolo. Gata. Deschide-mă. Gata. Alarge zona. Ăsta este cel mai calm, bă. Vedeți? Zici că e beat. Fără cap. Uitați capul la... uite pe acolo. Continuați muzica. Haideți pe el. Uite cum tulpă. Bă, voi nu vă dați la mine, da? Am puțină viață și tot vă dau. Deci bă, nu? De ce? 35 de kg. Haideți, acum, în pușcărie. M-am gândit și ziceam să dăm replay level, cum am făcut și level și în episodul anterior. Bine, odată. Aici e clubul. Și încă o dată. Cred că e din cauza barului. Că e ceva legat de bar. Bloodbath Bar. Bă, dar eu i-am văzut pe unii aici care aveau... Să-ți un pic să dau muzica mai încet. Care aveau pixuri. De unde? Asta e rău. Încă te înțelegeți asta aici. Dar aveau pixuri. Bă, de ce dai mine? A făcut ceva? Zi-mă, a făcut ceva? Uitați! Vedeți? Au pix. Are pix. Uite. Bă, ridici pixul la mine? Ai, peluță de dinți! Ascuțită. Hai să-l urmărim. Noi hai să luăm asta. Noi suntem cu el în echipă. Deci o luăm pe aici. Deci să are un plan. Să zici, mă, că îi dau și eu. Nu. Care, mă? Zic că îi dau și eu. Aici. Direct cu foaia. Vezi, mă, că e aici. De prost. Uitați-vă la el, ce prost. Bă, e pe aici. Așa. Să-l omorâm? Hai. Hai să luăm periuță.
Fuck, mi s-a blocat imaginea. Ok, unde-i? Topărușca. Fugi mă de aici. Îmi dai cu bulanul, nu? Băi, cine de aici? Cine de martalul? Bă, boss. Vă dau cu mingea de basket. Hai mă, gândește rapid. Știi că trebuie să iau o halteră ca să fim o sus. Să-i dăm la bătrân în cap. Bă, hai că am și o halteră. Salut, frate. Va, frate. Nu-i direct să dai mine. Aici în închisoare nu e bine să folosești prima manevră, deoarece te atacă toți. Așa că noi mergem să luăm... Opa. Să luăm periuța? Hai să luăm periuța. Am văzut că e bună. Ok. S-a blocat periuța în el. Nasol. Bă, câți au venit după mine? Ajutați-mă, bă! Ia uitați-vă, ăștia vin după mine. Să găsesc repede în cob. Avea la un bulan acolo, da. Hai să luăm un galter. Ăsta are cască, mă. Ăsta e mai șmecher. Deci trebuie să fim mai atenți. Bă, dar tu nu simți. Ce să n-ai eu în picioare? Bă, vă crap. Unde-i bulanul? Ce asta? Vreau bulanul. Bă, lasă-mi prietenul în pace. What? Bă, dar de ce trebuia să cenzureze? Vreau eu asta. Hai să electrocutăm un cur. Stai că n-am mers. Electrocutat în cur. Electrocutat. Bă, s-a ridicat. Dis. Bă, ăsta are gaură în bustă. Opa. Bă, i-am făcut pe 3 deodată. Stai că, hai să păstrăm ultima. Să haideți pe ei. Are bulan, buf. Sar bulanul de râsă fie. Retortul meu. A fost o luptă pe cinste. Acum hai să mergem iar în bar. De data asta vreau să omor în jur de 40. Data trecută am omorât 35. Acum am omorât 30. Doamne. 40. Ok. Noi suntem țigani. Deci sunt îmbrăcat în verde. Gloria mea preferată. Așa pot să dau? Să mă și pe mine să dau.
Sunt bun! Ok, hai să dăm... Nu, aici că nu le-au folosit. Ce faci, mă? Bă! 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 Bă, vă te dai la mine. Te dai la mine, mă? Vă dați la mine? Bă, gata, gata, nu vă mai dați la mine. Că sunteți mulți. A, sunteți 3, de fapt. Ce foc plâng eu așa de voi, mă, cam bâtă. Ualeu! L-am izbit pe ăla cu fața de masă, de biliard. Ok, nu vreau să mă duc mai întâi acolo, că nu vreau să mirosez ranga pe niște fraieri. Mirosez scaune sau farfurii sau căni. Că nu sunt atât de bune cănile și farfurile. Ualeu, ce m-a speriat! Am crezut că e un pui! Bă, da, nu mă stinge, deci. Fraților, help me! Nu vreau asta. Cât de tare ar fi fost dacă puteam în multiplayer să jucăm. M-ați enervat. Vă tai. Vă tai. Vă tai, am zis. Bă, dar sunteți prea mult, mă. Se sparg. Voi mă bătesc cu de-asta, dar nu pot să iau. Îi rup. Directă. Ia uitați-mă la ei. Nu mai am viață și asta mă enervează. Stai să aruncăm asta. Fugim și luăm chitara. Bă, mă lași. Mi-a spart nasul. Bă, ridicați masa că nu pot să trec. Bă, nebun. Bă, mă, postatule. Hai să luăm acum microfonul. Îi dăm un plină de asta. Okay. Hai să mai dăm o dată replay. Că m-am enervat și vreau să câștig. Ok. Nu mai luăm buta. Dăm cu farfuria. Uite pe asta. Dar nici măcar n-am început melodia aia de acțiune. Nu, hai să luăm chitară. Fii atent.
Ce dracu vrei? Vă spar pe toți. Am zis că vă spar pe toți. Voiam, mamă, ceva. Și... ar trebui să opresc pe filmare. Am mai omorât aici. Văd că nu mi-au scăzut chiar foarte mult din viață. Dacă a fost cineva aici și mi-a luat ranga. Hai și la etajul 2. Că ăștia nu știu ce înseamnă bătaie, ăștia se bat numai cu pumn. Dar las că vine bossul de Adi și vă sparge. Bă. Ok, și după cum v-am spus, canalul ăsta nu e numai de gaming. S-ar putea să mă pun un vlog luna viitoare. Dar nu sunt chiar foarte sigur că o să-l pun. Bă, ce boost i-am dat! Bă, nu am tuneback. Ok, hai că mai avem un pic. Am luat topolișca? N-am luat-o, hai să o luăm. Să-i tăiem pe băiețași. Și te bagi, mă, după ce cât te-am salvat. Cum vrei să tai? Ok. Hai să-i tăiem pe ăștia doi de aici. Dar ce nu mă băgă și pe mine în bătaia lor. Hai, mă. Bă, ce că te-am salvat? Bă, dar scaunul nu-i deloc folositor. Gata. Gata. Acum hai să mergem acolo. Să facem scandal, mă. Hai, mă. Hai, mă. Dă-i, mă. Mamă, sunt mort. Mai bine plec. La revedere. Fugi, Adi, fugi, fugi. Fugi, că am dat eșec. Fugi, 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 fugi. Trebuie să-i lovească unii dintre ei. Bă, ia. Bă, mă ajutați și pe mine? Bă, ajutați-mă și pe mine cu aia. Cu spartajii. Uitați. Bă, v-am păcălit. Hai să jucăm lepșa. Help me! Help me! Ajutați-mă! Ajutați-mă, vă rog. Să le dăm una. Dar nu cred că o să fie eficientă. Auci! Mă, cât mi-a luat! Este! Mai am puțină viață. Hai să-i prindem o bucată lui șeful. Este! Oleu, câtă viață mai am, câtă viață mai am. Nu mi deschideți. Fuck this.
naibii căutați, mă, voi aici? Spune și mie. Ok. Frumos, ăștia ce au în gunoi? Ah, sticle sparte. Deci, e cam la că avem de acum mai arme ascuțite. Ok. Fugi, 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 fugi. Să luăm repede ranga. Hai că am luat asta. Ce faci, mă, tu ești singur aici? Te rezolvi. Deci trăim extrem. Fuck, mă, what the fuck? Mort ăștia. Camera bossului, camera bossului. Ok. Haideți și pune de acolo. Deci un singur punct, dacă primesc, am murit. Bă! Mi-ai strâmbat! Mi-ai strâmbat ranga! Și tu de ce n-ai murit? Mamă, am venit la gaz. Mă, urmăriți-mă, hai! Hai, bă, urmăriți-mă dacă vreți tu pe. Și mă interesează că iau greu asta. Te ce de aici. Demo. Demo. Doi. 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 Doi, mă. Gata, mă. A, vine și prietenul lor. Ca să încaseze una. Bă, să mare Gibilan au venit ăștia. Oh my god, oh my god, oh my god. Vin și bucătarii după mine. Ok. Mai e șeful. 1 versus 1. Am câștigat. Care mai sunt? În afară de aia, mai sunt aia doi de acolo, ok. Mamă, ăla cred că avea bută. Ok, și hai acum la aia de sus. Poate o să câștigăm. Poate că da, poate că nu. Bă, cât sunt aici sus. Nu mă bag, man. Nu mă bag, man. Caz, mă. Bă.
Dar n-am făcut nimic, am... Băieților. În bucătărie. Poate mai au ăștia cratițe. Hai că să o luăm. E și pila cu apă. Poate ne ajută cu ceva. Haideți, mă! Dacă vă dau o luală de asta, vă sparg. Pa. Mai trebuie o oală. Ok. One shot. One kill. Nu mai au nimic important? Asta e camera. Nu! De ce? De ce? Doamne, doamne, doamne. Fără spitul, de ce, mă, de ce? Nu. Și-am dat replay level în greșeală. În fine, și acesta a fost episodul, sper că v-a plăcut și nu uitați să dați like, deoarece mă motivează. Și nu uitați să vă dați subscribe și să dați multe like-uri lui Ionuț, al lui Johnny. Bă, aduce-l de aici. Ok, la revedere!